bă, bine v-am găsit la un nou vlog. Îmi pare rău că n-am mai postat. Da! Întrerupem. Da, mă! Bă, făceam și eu intro, mă băgam așa. Bă, și făceam intro. Bă, așteptați, bă. Bă, nici bine n-am făcut intro-ul, bă, și deja ăștia intră. Adică deja urlă și ăștia, maimuțele. Da, și am vrut să zic că îmi pare rău că n-am mai postat, dar n-am mai avut cât și n-am avut cu cine. Da, hai că mă revanșez și eu. Mamă. Astăzi mergem din nou la terenul unde am fost și data trecută. N-am mai postat părțile alea că era prea mult, dar n-am mai avut chef. Hai. Să pun mai bine asta, gata. Se vede, da. Nu pe aici, nu pe aici. Stai bine. Eu iau pe trotuar. De rău, mă duc pe aici. Nu pe aici, nu pe aici. Hai că se vede bine acum. Nici oglinda nu mai stă bine acum. Când ai cu chirii la viteză, la ce viteză are, trebuie să și te aștepți. Bă, de ce mă uit în spate că n-am oglindă? Că acum chiar se vede. Îmi pare rău că n-am mai postat, dar o să mai postez. Băga-mi așa! Că vrei să-ți iei capra shred. Hai, pedalează, învață-te. Bă, nu mai înjura, bă, dar chiar nu mai înjurați, că după aia trebuie să editez, ok? Dar las că o edita eu, că oricum am de editat, mult. A, tu ai zis că vrei să-ți iei capra shred. Și trebuie să te înveți cu pedalatul. Uite ce se ceartă mânuțele. Și acum să vină ăsta din spate să-i pică. Auzi! Nino, Nino! Stați așa, stați așa! Nu să mă duc să-l sperii pe omul ăla! Poftă bună! Mai repede! Ba, mașină! Sau vine mașina? Stai așa că un mace piciorii dau acum. Asta română, asta română!
Bă, da, ce mi-a zis omul ăla? Bă, da, acolo, să nu murmurească acum. Da, vlogul ăsta, habar n-am ce o să face, că nu mai merge la teren, nu mai mare lucru nu. Acum mai intrăm în dâm. Bă, cu cine vorbești? Cu cine vorbești, bă? Cu cine vorbești? Cu cine ai vorbit, mă? Cu Alexa? A. Păi atunci merem pe aici sau merem pe la pod, pe acolo? Davide, merem pe la pod după el. Adică... Nu mai înjura. Bă, stați! Să mă duc după Luca, bă! Bă, mă duc după Luca! Bă, să mă duc după... Bă, să mă duc după Luca! Și vede, mă, da! Frumos, 5 la în spate! Ăla cred că e Alex. Bă! Bă, oile! Sunt oi! Bă, sunt și câini, sunt și câini, sunt și câini! Sunt și câini! Sunt și câini! Sunt și câini! Uite-l pe Alex, ăla e Alex, ăla e Luca! Uite-l pe Luca, ăla e... Unul numai de se rupe! Mi-e frică! Dila, Alex! Zi ceva pentru vlog, zi ceva! Alex! Zi ceva pentru vlog! Mâncat iar viermi să te mănânce! Tu cu ce vii, bă? Eu vin. Bă. Ce țiglă, uite. Tu n-ai așa țiglă, mă, ca mine. Pune mâna să vezi numai, cu mâini. Dar nu e așa. Cu ce vii, mă? Eu vin cu trotă, da? Vin mai încolo. Dar voi puneți porțile. Aveți ăsta, Ce? ninge. Păi nu aduci tu. Aduc eu, dar pe eu numai pe la 2:30 vin. Noi ne plimbăm pe atunci, pa. Hai că vii. Voi să puneți porțile, da? Să nu mai stăm atâta. Nu. Ce zic, găsiți-mă? Știu. Spală-ți-mă. A scos râmbe de la ea. Că a fost el la... Bă, eu nu știu. Bă, eu nu știu de cum spre tine, ba da. Așa, gata, în sfârșit am putut să pun asta la pe să stea. Prinde, da. Hai că prind mai mulțele și eu. Și am uitat să zic, vreau să-i mulțumesc lui Jeleu că mi-a dat follow și pe YouTube, dar și pe TikTok. Abonați-vă la Jeleu, la Rară și la Norbi, la Levi, la toți. Abonați-vă și la mine dacă vreți. Ce faci, Luca? Dau cu 25. Dau cu 25, Luca. Face schimb, să mor tu, face schimb. Cât să pun la teren. Pun la teren. Hai. Bă, dar merice că nu mă știu pe din asta. Dar vezi că e automat, dacă apeși de multe ori pe ăsta, vezi că trebuie să-i dai 2 picioare, 3. Dă-mă înapoi. Bă, cum se prește? Dă-mă înapoi. Dă înapoi că nu mă duc, nu pot să mă duc pe asta. Mamă, dar și ce cad eu pe asta. Nu vreau să-mi iau crossbar. Ce asta? Cred că dacă să o conectez la Bluetooth, dar nu știu cum. Ha, mă, burdule, că... Bă, mi-ai pus... Mi-ai strâns să Nu.
Săracul Luca, bate-o cu 25. Săracul de trotineta lui. Bă, i-a stâns trotineta lui ăla. I-a stâns trotineta lui ăla și acum trebuie să vină iarăși. Hai zic. Bă, zi să ales că el pe la 2:30 vine. Da, o să pune porțile până atunci. În vlogul ăsta chiar habar n-am ce o să facem, că tot ce știu e că mergem la teren. Ce o să facem, habar n-am. Ne jucăm fotbal. Pe aici trebuie să dăm în check, că tot se scută în camera. Hai sus, de luțe mari. Yeha! Bă, au zis Alex că el pe la 2:30 vine. Nu știu, au zis că să pune porțile până atunci așa duce el minge. Jucăm pe astea? Da. Ai bun. Nu știu, au zis că el Pe pe... astea o să avem noi meci. Miercuri. Las că e bine, las că pierdeți. Bă, le cer la ăia să ne dea mingea. Hai, da. Păi și noi ce facem până atunci? Hai bă, să-l sun pe Alex, bă, să du-te după minge, bă. Hai cu mine. Dai cu Chirin, te rog. Nu, că trebuie să mă duc. Ce să-l sun pe Alex? Sau dacă... Da, ce vin cu tine după aia? Nu, tu stai, tu ai. Stai. Hau, că vine, da, vine. Diana. Eu ce fac la de? Stai cu ea. Asta pe mic, asta. Arși de aici. Da, un pic să mă duc până aici, ho. Sper că nu se văd. Nu se vadă. Ăsta a căzut. Dar nu merg, mă, că e greu să merg pe asta. Mă duc cu bicicleta. Hai, Davide, cu mine. Mă duc să zic la Delia să-ți aducă cu chirinul. Ce faci, Luca? Bă, și eu încercam să pornea, eu apăsam pe accelerație și nu mergea. Bă, mă duc să o chem pe aia. Bă, David, mă duc să o chem, îi zic la Delia să-ți dea ăla. Da. Păi n-avem mingi. Prezent. Mi-a zis că e mai că Alex vine la 2:30. Noi n-avem minge, ce facem? Ce putem să facem? Bă, hai mă să mergem după el. Eu nu știu. Delia, hai odată! Și aduc eu Zan! Merg, bă, că mă duc eu. Aduc eu du-te, Ale! Du-te tu, mă, du-te tu. Bă, sunați-l care vrea să iasă în fața porții. Bă! David! David! Sună-l acum și zi să vină în fața porții. Merg, atunci nu mă duc. Hai, Luca, cu mine. La Alex. Să luăm minge. Hai că te aștept. Hai că am limitat. Cât mere asta? Cât mere? Hai că am limitat, o să mă duc deodată cu tine. Încă deja vin și maimuțele. Ce faceți tu, maimuțelor? Ce față avea aia?